Abia atunci am avea o imagine probabil cuprinzătoare și corectă asupra a ceea ce a creat ea. Vă rog să rețineți și amănuntul, dacă este cât se poate de semnificativ, că ea însăși a făcut o delimitare netă între activitatea spirituală, semnată cu pseudonim, și restul activității publicistice și private, când și-a păstrat numele oficial. Adică, cred că acest lucru are o anumită semnificație de care trebuie să ținem seama. Întrucât domnul Dorin Morar am înțeles că a fost reținut din obligații profesionale, o invit pe Dana Nicoleta Popescu să ne vorbească despre Nocturnul în romanul Călător în noaptea de Angel. Rămas 10 de ani într-un cont de umbră, Anișoara Odeanu va reapărea în conștiința cititorilor, odată cu volumul ce reunește, în anii 80, romanele Într-un cămin de domnișoare și Călător în noaptea de ajun. Ediție îngrijită de Cornel Ungureanu, exeget ce o va plasa pe autoare în contextul potrivit al generației sale literare. Este, alături de Mircea Eliade, Mihai Sebastian, Eugen Ionescu, dar mai ales alături de Camil Petrescu, un centru aleșilor. Al inteligențelor de seamă ale scrisului românesc tânăr, cele care modernizează propriovita societate, dar și între cei ce reformează romanul modern, un roman integrat în Europa literaturii, o proză care să fie expresiv al zilei de azi. Al doilea roman al Anișoarei Odeanu, Călător în noaptea de ajun, relatează povestea de dragoste și nepotrivire dintre Olga și Petre. În esență, îi separă personalitățile și scopurile divergente. Hedonismul lui Peter, pentru care o idilă are valențe estetice, și sentimentele Olgăi, combinate cu aspirațiile matrimoniale, supuse regulilor societății contemporane ei. Cu toate că eroina este capabilă de gesturi impulsive și de încălcări flagrante a tot ce înseamnă așa se cuvine. Structurat pe 3 părți inegale, Peter, răscut, singurătate, romanul cuprinde istoria îndrăgostiților în prima, urmând ca ultimele două să o înfățișeze pe Olga post-Peter, dezintegrându-se încet, pentru că apoi să-și regăsească, șovăitor, un precar echilibru. Imaginea celor doi eroi, înfigurați ca doi călători care așteaptă noaptea într-o gară, rămâne emblematică pentru întregul roman și, în același timp, îngemânează cele două motive esențiale ale cărții, călătoria și nocturnul. Exegeta a remarcat prezența călătoriei ca pilon al narațiunii, un permanent drum al unuia spre celălalt, trenul străbătând nesfârșit întinderi minse, într-o căutare febrilă, plină de o tinerească neliniște, o incapacitate dureroasă de a se întâlni. Iată adevăratul și durerosul leitmotiv al cărții. Spectacol care poate să atragă atenția este al călătoriei. Profund inadecvat la o realitate grăbită să ia decizii, personajul narator din romanul Anișoarei Odeanu se mișcă de parcă ar fi mereu alungat de cineva din el. Nocturnul se arată omniprezent de la începutul romanului. Sosirea, după o călătorie obositoare, la Grenoble, oraș necunoscut. Singurătatea și izolarea vor persista, cu atât mai greu de suportat, când protagonista se află alături de alte personaje. Una dintre primele întâlniri cu Peter, în grădina publică, întâmpinată de Olga cu o teamă nejustificată și nelămurită, este pecetuită de o premoniție nefastă, cântecul cucuvaelor. Mai târziu, după ce dezinteresul și plictiseala, simțite de Olga la început, au lăsat loc posibilității iubirii, eroina îl așteaptă în camera lui, în întuneric. Neliniște, tristețe, prezentă pe toată durata relației lor. De altfel, Olga nu trăiește, în nicio situație, un sentiment de plătitudine. Probabil singura dată când menționează cuvântul fericire e într-o rugăciune, în care își dorește să fie fericită pentru că a pierdut tot. Decorul fermecător, dar auster din Grenoble, dobândește în noapte o stranitate onirică. Fie că e vorba de o poartă veche, luminată de un seminar, de un con de lună ce amintește de o stampă chinezească, sau de un tramvai în care se află câțiva călători spectrali. Alexandra Indrieș remarcă recurența scenelor nocturne, care se reverberează asupra atmosferei cărții. Nu întâmplător, o seamă de episoade se petrec noaptea, în parcuri sau străzi slab luminate. Efectele peisajului maritim nordic, prinse dimineața și seara, în avântul și declinurile luminii, sunt la fel văzute în micro-unduliri, în fața unor zări fără sfârșit. Călătoriile eroinei, cu numeroase schimbări de trenuri, noaptea, în gări mici de ramificație a căilor ferate, au ceva halucinant, de plimbări inutile ca în vis.
Întoarcerea de la Grenoble spre casă nu are nimic feric. Cadrul nocturn halucinant, cu gări slab luminate și neprimitoare, accentuează sentimentul de tristețe metafizică al protagonistei. Trenul din fața mea se urnește greu și pleacă încet, fără zgomot, parcă ar fi un decor care e tras în culise. Rămân liniile și câteva felinare roșii și verzi, dincolo spre câmp. Prin fața mea trece un om de la gară cu un felinar. Îmi pare grotesc cu lumina aceea care pâlpâie spânzurată de el. Parcă flacăra se uită înapoi și spune: "Vezi cum mă duce?" Examinez și celelalte felinare. Toate flăcările au aerul acela de persecutați. Parcă fiecare a fost mulsă și închisă acolo fără voia ei și toate se arată cu un aer stupid. Vezi ce-am pățit? Smulsă, închisă, dusă fără voia ei, e și Olga, rămânând la fel pe parcursul întregului roman, alături de Peter sau de alți bărbați, într-o pasivitate plină de suferință. Natura ei feminină se definește prin retragere și prin așteptare. În proză, opțiunea ofensivei e străină. Între provocatoarea, dezvoltă Anișoara Odeanu, răsfățata literaților bucureșteni, și autoarea cu același nume, pare să fie o ruptură. De fapt, este vorba despre același tip de feminitate vulnerabilă, gata de abandon. Bine mascată în boema Bucureștilor, această vulnerabilitate e asumată în ficțiune. De 2 ori în an